E despre Elvis. La 18 ani și-a făcut bagajul și-a plecat. Nu știa ce îl așteaptă, dar era neînfricat. Era atât de motivat că nu-l putea opri nimeni. Tot ce își dorea era să-i fie mai bine. Italia, Belgia, a dat greș de multe ori, dar a tras non-stop că a fost greu sau că a fost ușor. Nu l-ai auzit vreodată să spună că nu mai poate. În orice situație a tras pe burte și pe coate. 2017 în Anglia, unde se află și acum, a căutat mereu să găsească un drum mai bun. Susținut de cei dragi, ar fi continuat și desculți. Alături familia, frații săi Robert și Dănuț. Câțiva prieteni pe lângă care ar fi sărit oricând, la orice oră din zi să îl tragă de la pământ. Însă cu toate astea lui Elvis îi lipsea ceva, și acel ceva era familia. Asta e despre el, n-a lăsat jos armele. A tras întotdeauna doar cu binele. Dumnezeu i-a dat mereu cât a cerut, și o să-i mai dea cât va mai sta pe pământ. Asta e despre el, n-a lăsat jos armele. A tras întotdeauna doar cu binele. Dumnezeu i-a dat mereu cât a cerut, și o să-i mai dea cât va mai sta pe pământ. Până într-o zi când fericirea la ușă i-a bătut și a deschis fără să se gândească prea mult, apare Mihaela, o femeie deosebită. Mi-a zis Elvis că a iubit-o încă din prima clipă. De atunci e împlinit, îl vezi zi de zi zâmbind, recunoscător celui de sus care a reușit. E un băiat la locul său, aleargă zi de zi să adune hârtii, ferindu-se de prostii. O au și pe Rebecca, un copil plin de energie, frumoasă ca mama ei, că nu putea altfel să fie. Viitorul sună bine, Dumnezeu o să-i păzească, și inevitabil în orice o să reușească. Familia cu siguranță se va mări ușor, ușor, și vor fi din ce în ce mai fericiți la casa lor. Dumnezeu să le dea în continuare sănătate, că împreună prin muncă o să le facă pe toate. Asta e despre el, n-a lăsat jos armele. A tras întotdeauna doar cu binele. Dumnezeu i-a dat mereu cât a cerut, și o să-i mai dea cât va mai sta pe pământ. Asta e despre el, n-a lăsat jos armele. A tras întotdeauna doar cu binele. Dumnezeu i-a dat mereu cât a cerut, și o să-i mai dea cât va mai sta pe pământ.